Am intrat. Serviciul esențiale de supraviețuire. Kerry TV este programul. Anul 98. Ce vom mânca astăzi? Vom mânca broscuțe prăjite la badogă. La badogă și la jar. Broscuțe. Uitați broscuțe ce apetisant. Eu ești un văd mai tare. Țin să vă anunț că am mai mâncat una, dar nu l-am filmat, nu știu de ce, nu a mers camera bine. Da? Și cum vreți să vezi așa să mănânci broscuță? Mi era foame foarte tare. Da, și ce avem acolo în badauca cealaltă? Mai avem acolo în badauca. Avem... Aici este aperitivul, doamnelor și domnilor. Hai, servește un pic să te vedem mai. Vezi că aia era mea strică. Sau aia. Exact, aperitivul. Aici, doamnelor și domnilor. Stai un pic, că sunt prea aproape. Este desertul. Grăunțe fierte, sunt foarte bune. Au gust de bere, nu? Au un pic de gust de bere, apă de vale și sunt dulci. Și scoate limba să vedem. Scoate limba, bă, să vedem ce mânci. Dar nu, hai mai în rost, că nu se vede cum. Uitați, doamnelor și domnilor, astea sunt grăunțele. Uitați cum le iau. Broscuța, bă, mai suflă pe broscuță, că... Știi tu. Suflă că se stinge focul, jarul. Bă, nu mai văd broscuța, pune pe jar. Hai, mă. Și suflă. Să se aprinde. Hai că asta e mai gresuță, ai fost mai micuță, ai mâncat-o mai repejor, nu? Broscuța noastră este aproape gata. Vedem mai... Într-un univers, că s-a lipit. S-a lipit mățucăle, uitați mățucăle. Dar le scoatem, nu este nicio problemă. Oh, așa, este senzațional. Să vedem cum vrei să guști broscuța. Eu sunt un bucătar chinez. Da, o și observ. Îți plac foarte mult broaștele să le mănânci, da? Și ce ai mai mâncat până acum? Un melc? Am mâncat un melc și un peștișor. Peștișor. Peștișor de vale, de fund. Și o broască, nu? Și broscuțe, dar două broscuțe. Broscuțele sunt cele mai bune. Vezi ce zic ăștia când văd. Gata, este gata, doamnelor și domnilor. Gata? Hai să vedem și noi. Mi-am fric, doamnelor. Hai să vedem. Uitați-o, doamnelor și domnilor. Este apetisant. Stai un pic să bag un pic de zoom. Uitați-o. Pune pe palmă. Așa. Stai să văd, mă. Are un miros. Da, e senzuală. Are un miros